La Centrul Universitar Nord din Baia Mare, mai exact la Facultatea de Inginerie, se mișcă lucrurile spre ceea ce înseamnă o bună pregătire a studenților. Aici a fost inaugurat un centru de training CNC. Acest centru are în componență două, să spunem, săl de laborator. Un laborator care va deservi acest centru, în care vor avea acces, bineînțeles, studenții noștri, masteranți, doctoranzi, plus operatorii pe care îi formăm. Primul laborator este un laborator de scule ascuietoare și AMC-uri. Este dotat, să spunem, la ultimele standarde. Iar în laboratorul de mașini unelte, care a fost refăcut în totalitate. Lucrurile au fost posibile datorită colaborării cu un agent economic din Dumbrăvița și unul din Elveția. Firma din țara Cantoanelor a dotat instituția de învățământ cu 3 mașini cu comandă numerică, un centru de prelucrare în 5 axe, o mașină de freza cu comandă numerică și un strung la fel de modern. Într-un cuvânt, aparatură nouă și destul de scumpă. Valoarea utilajelor și aparaturii se ridică la 360.000 de euro. La această sumă se adaugă și banii care au fost cheltuiți tot de agenții economici pentru renovarea atelierelor amintite. Reușim cu această investiție studenților noștri să le prezentăm ultimele mașini care există pe piață, ceea ce înseamnă că studenții, absolvenții noștri vor avea o poziție prioritară pe piața muncii, fiind pregătiți pentru ultimele generații de mașini. Aceste mașini sunt destinate în principal anilor terminali, anii 3 și anul 4, dar în același timp vor fi folosite și pentru instruirea operatorilor CNC la cererea categoric a mediului economic. În cursul unei săptămâni, studenții vor avea full-time acces la aceste mașini, iar după orele de pregătire vor putea de asemenea să participe la sesiuni de training. La Centrul Universitar Nord, agenții economici de la noi, cu care instituția de învățământ superior colaborează, au mai făcut investiții, dar nu la acest nivel.